după o gardă din aceea prelungită, așa cum spunea și dumneavoastră, credeți că vi s-a întâmplat vreodată să uitați vreo ustensilă pe acolo prin abdomeniul cuiva? Nu. Și nici colegii mei n-au. La Târgoviște nu s-a auzit de așa ceva. Dar să știți că noi am mai scos corpuri străine din alte spitale. Da? Dar, domnul doctor, eu nu înțeleg lucrul acesta. Adică, chirurgul nu era singur în sala aceea. Chirurgul nu lucrează singur. Chirurgul lucrează cu o asistentă care ea îți poate uita când șterge o compresă acolo. Aha. Asistentă sau al doctor. Nu asistentele Mâna a doua, cum se spune, nu? Nu asistentele sunt de vină. Sub nicio formă. Dar un moment de neatenție la gradul de oboseală pe care l-au, la toate treburile astea, la problemele de acasă, să mai întâmplă. Dar la Târgoviște am fost salvați de treaba asta și n-au. Grav la ora actuală este că acești copii din județ, din România, sunt hrăniți foarte prost. Nu au devenit majoritatea obezi pentru că mănâncă numai la fast food și alimente din astea. Nu e treabă aiurea cu eurile astea, nu e de pomană spusă, pentru că un copil care devine obez la 10 ani, la 12 ani, la 15 ani, este un copil handicapat. Este deja un copil handicapat. Și atunci îți faci probleme când se îmbolnăvește. De ce s-a îmbolnăvește? De ce s-a întâmplat treaba asta? Pentru că de obicei copiii grași au o rezistență mai mică ca cei slabi. Și apoi sunt cei mai predispuși la bolile cardiovasculare. Și la bolile. Aia e mai târziu, să zicem că e mai târziu, pentru că o inimă tânără rezistă până la 45 de ani, 50 de ani să aibă grijă de tine. Dar nu rezistă sistemul ăsta imunitar. Și apoi mai e o problemă pentru copii, pentru adolescenți și tineri. Cum arăți, psihologic vorbind, este foarte important. De ce să fii paria? De ce să te arate cu degetul toți? De ce să fii la index pentru, sau să faci nu știu ce compromisuri ca să compensezi cumva propriul tău handicap? Părinții, datorită serviciilor, datorită goanei după câștigul ăsta necesar zilnic, neglijează copiii. Și acum cea mai mare greutate pentru România este că părinții pleacă, lasă copiii la bunici și copiii devin fără control, fără supraveghere, fac ce vor și nu fac bine totdeauna.